Azotul este esențial pentru creșterea plantelor, fiind unul dintre principalele constituente ale proteinelor. În timpul perioadelor de creștere rapidă, frunzele care nu conțin azot rămân mici și se transformă în verde deschis sau galben pal. Cu toate acestea, prea mult azot poate duce la o suprafață excesivă a frunzelor, care este în afara echilibrului cu restul plantei și produce prea mulți lăstari și flori insuficiente. Totuși, unele plante preferă azotul mai mult decât altele, în special plantele cu frunze verzi, care au nevoie de mai mult azot decât plantele cu vegetație, cu înflorire și fructificare. Unele din aceste plante se găsesc în grădină încă din sezonul rece, printre primele plantate, salata verde. Având în vedere că salata verde o folosim doar pentru frunze, ea preferă îngrășămintele cu azot, îngrășămintele cu azot naturale, gunoi, pentru a-și forma frunze și o căpățână destul de frumoasă. Barba este de asemenea o plantă iubitoare de azot. Varza necesită un sol bogat în azot pentru a se dezvolta frumos. Fiecare plantă are nevoie de îngrășământ, azot, nitrat sau gunoi la fiecare 3 săptămâni pentru a crește și a se dezvolta frumos. Tot din familia cruciferelor, Conopida preferă un sol foarte bogat în azot, altfel frunzele încep să se îngălbenească. Este primul semn că solul este sărac în azot. Și tot din familia cruciferelor, brocoli este iarăși o plantă care iubește azotul și are nevoie pentru a se dezvolta. Spanacul este o altă plantă iubitoare de azot. Dacă solul este bogat în azot, spanacul nu va produce frunze și va forma inflorescență foarte rapid. Toate plantele au nevoie de azot, dar în special cele care le cultivăm pentru frunze iubesc mai mult azotul. Celelalte legume le oferim îngrășăminte pe bază de azot până în momentul în care ele încep să-și formeze inflorescența și să producă fructe. După aceea se opresc fertilizările cu azot, nu total, dar ne îndreptăm spre alte forme de îngrășământ pe bază de fosfor, potaziu, magneziu, calciu.